Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face o citire interactivă. Ce gândește despre tine persoana care te interesează, ce simte pentru tine, ce intenții are în legătură cu tine și vom avea 3 citiri. Pentru grupul 1 avem această carte, Acțiune. Pentru grupul 2 avem Calea către templu. Pentru grupul 3 avem Grădina și Poarta. Alegeți, vă rog, cel puțin o variantă și, ca de obicei, vă invit să luați de aici doar ceea ce rezonează. Este o citire atemporală, iar pentru cărți de tarot, oracole, cursuri de tarot, vă aștept pe site-ul www.taroterapia.ro. Începem acum cu grupul 1. Sunt aici cu grupul 1, cu cei dintre voi care au ales această carte oracol, Acțiune, și explorăm împreună gânduri, sentimente, intenții, ce gândește, ce simte, ce intenționează persoana care te interesează în legătură cu tine, ascultătorule. Haideți să vedem. Cineva care te privește cu un ochi admirativ. Cineva care te percepe prin energia reginei de bâte. Adică cineva care apreciază energia ta. Cineva care apreciază creativitatea ta. Cineva care este atras de tine. Cineva care observă dinamismul tău. Cineva care și-ar dori să treacă la acțiune, așa cum reușești tu să treci la acțiune, oarecum rezonează cu tine. De asemenea, o persoană care și-ar dori o întâlnire undeva într-un spațiu public. Ar vrea să te întâlnească la o cafea, la un ceai, la o cină. Cineva care parcă are în minte o locație anume pentru întâlnirea voastră. Și de asemenea, aș mai adăuga cineva care tinde să vadă lucrurile în alb și negru. Probabil că această persoană are anumite perioade în care se simte foarte bine și alte perioade în care se simte ceva mai trist sau mai apăsat. Sau câteodată este foarte implicat sau implicată, altădată persoana asta pare mai degrabă prinsă în propriile gânduri, oarecum absentă din interacțiunea voastră. Sau, de asemenea, cineva care are o anumită opinie despre relații, de exemplu, într-o anumită perioadă. În altă perioadă tinde să trateze cumva pe dos relațiile. Da? Deci să apară opusul a ceea ce declarase anterior. Cineva care parcă ar avea nevoie să se echilibreze pentru că simt că toată această opoziție, de fapt, este în interiorul persoanei. Adică persoana asta parcă încearcă să cadă la pace cu sine însăși în legătură cu niște aspecte. Și încă n-a înțeles foarte bine unde să se poziționeze. Caută acel loc mai către centru, da? Caută armonia. Dar pare că în momentul ăsta există un conflict în interiorul său. Și de asemenea, iată, conflictul ăsta se poate manifesta în exterior sub forma lui vin foarte repede către tine sau mai bine nu vin deloc. Adică cineva care se pornește și se oprește. Cineva care câteodată își pune piedică de unul singur și din nou te rog spunem cum rezonează cu tine. Există totuși aici o dorință a acestei persoane să facă ceva anume în legătură cu tine, ascultătorule. Și spuneam la început
că această persoană admiră felul în care abordezi tu lucrurile, admiră dinamismul tău, admiră creativitatea ta, admiră felul tău de a lua în mână o problemă, da, și a merge până la capăt, până când găsești soluția. Adică persoana asta te percepe ca pe cineva care nu renunță. Deci tu nu renunți ușor, ascultătorule. Iar aspectul ăsta e plăcut pentru această persoană, da? Este o chestiune pe care și-ar dori să o aibă. E ceva ce ar vrea să fie parte și din comportamentul său. Poate că felul în care tu abordezi lucrurile și trecutul tău direct la acțiune e ceva ce această persoană își dorește și spuneam că totuși deocamdată pare să existe un conflict acolo în interiorul persoanei. Niște forțe care împing această persoană către tine și cumva alte forțe care o trag înapoi. Dar asta are legătură cu propria dinamică. Asta are legătură cu ceva ce a deranjat această persoană și simt că vine din trecutul său. Da? Poate că e acolo o durere încă nestinsă în această persoană. Și atunci această durere care nu a fost încă tratată poate să se manifeste într-un fel în conexiunea dintre voi doi. Da? Și poate că tu te întrebi de multe ori cu ce ai greșit sau ai spus ceva anume care a generat un anume comportament, da, în această persoană. Din ceea ce observ aici, sunt chestiunile persoanei, sunt problemele sale. Pare că prezența ta este o prezență benefică în viața sa. Așadar, de asemenea, conștientizează că ar fi bine să te țină lângă el sau lângă ea și să nu-ți dea drumul prea ușor. De aici poate și îndemnul la acțiune. Trebuie să fac ceva, da? Trebuie să te invite undeva, trebuie să te scoată undeva. Parcă ar vrea să petreacă tot mai mult timp în prezența ta, pentru că inspiri foarte mult această persoană. Pentru că această persoană începe să se simtă mai relaxată, mai degajată, mai liberă în prezența ta. Pentru că pare că atunci când ajunge acasă apar toate gândurile alea neplăcute, da? E ca și cum în prezența ta mai scapă de toate ideile astea cam întunecate. În prezența ta scapă de amintirile neplăcute. În prezența ta vede că lucrurile pot fi trăite și altfel. Și atunci își dorește. E ca și cum prin intermediul tău va reuși să ajungă mai repede la o anumită vindecare pe care o tot caută această persoană de mai multă vreme. Din nou te rog, spune-mi cum rezonează cu tine. Hai să vedem mai departe, hai să mai obținem niște detalii. Iată din nou ideea de viteză și iată din nou un cal alb și un cal negru. Carul, adică cineva care ar trebui să meargă în acea direcție pe care o gândește, dar în același timp să țină cont și de ceea ce simte. Cineva care trebuie să țină în echilibru raționalul cu afectivul. Și iată a apărut și un turn. E ca și cum persoana asta urmează să fie aruncată, scoasă cu forța din ceva prea mic, prea îngust, prea strâmt. Și de foarte multe ori astea sunt credințele persoanei. Deci e ca și cum ceva din exterior vine de asemenea să salveze această persoană și îi se oferă, iată, ca un mare cadou. E un mare dar care vine către această persoană. Această eliberare. Deci, ce aș observa aici? Pare că această persoană a tot suferit și lucrul ăsta s-a tot întins așa de-a lungul timpului. Și parcă a venit momentul să se termine cu suferința, parcă a venit momentul ca omul ăsta să treacă la acțiune
Și ce să vezi, ceea ce se întâmplă în exteriorul său vine să susțină exact ieșirea sa din acest prizonierat. Deci îi se oferă acestei persoane o șansă să termine odată cu trecutul și să integreze cumva ceea ce i s-a întâmplat, ca să poată să treacă mai departe, ca să poată să intre în acest nou capitol, ca să poată să dea cu adevărat o șansă relației cu tine, ascultătorule. Semnele care au apărut până acum, cineva din Rac, cineva din Berbec sau din Scorpion, de asemenea cineva din Pești, Leu sau mai avem pe cineva din Balanță. Și odată cu acest car, parcă lucrurile prind viteză, parcă lucrurile nu mai întârzie. Odată cu acest car, parcă persoana asta capătă o anumită autonomie, da? Până acum, persoana părea să fie ghidată de forțele astea din interiorul său, fără să poată răspunde prea mult, fără să facă altceva decât să fie împinsă într-o anumită direcție. În schimb, odată cu această schimbare, odată cu această transformare, care este, spuneam, ajutată din exterior, pare că persoana asta pune mâna pe situație, da? Și începe să fie acolo la volan. Începe să fie creierul operațiunii. Începe să fie din nou strategul vieții sale. Începe să nu se mai lase purtată de toate impulsurile, da? Care îi vin din interior. Adică parcă ar căpăta o anumită forță a eului. Carul ăsta vorbește despre voință, vorbește despre perseverență, despre ambiție, da? Pare că persoana asta are acces la niște comori care erau acolo în interiorul său, dar care au fost ascunse de acești nori ai suferinței, care a fost prea îndelungată, da? Și poate prea intensă. Pare că această persoană trebuie să dea drumul unei anumite iluzii pentru a se bucura de acest dar care se anunță aici. Haideți să vedem în continuare. Da, am spus iluzie și a apărut un 7 de cupe. De asemenea, asul de cupe, da, o nouă șansă în iubire. Asul de cupe este o sămânță, o promisiune pentru o relație satisfăcătoare din punct de vedere emoțional, da? Ceva este plantat și se așteaptă niște fructe bune, iată, și roata norocului cu cineva din Săgetător, 2 regi, se anunță o decizie în curând. Roata norocului, schimbări neașteptate. Lucrurile din jur se întâmplă într-un anume fel. Însă, în același timp, persoana asta pare că poate să meargă odată cu schimbarea, da? Parcă nu se mai pune contra curentului, parcă zice, gata, de acum mă predau și să se întâmple cu mine ce trebuie să se întâmple, pentru că oricum nu mai suportam felul în care arătau lucrurile în viața mea, nu mai suportam durerea asta, da? Nu mai suportam toate gândurile întunecate, nu mai suportam să mă consider inferior, exclus, abandonat și așa mai departe. Deci, o revoluție care se anunță în interiorul acestei persoane și în același timp cineva care ar putea să îți propună, ascultătorule, ceva neașteptat. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine! Bine v-am regăsit, grupul 2, calea către templu. Haideți să vedem ce gândește, ce simte, ce intenții are această persoană în legătură cu tine, ascultătorule. Cineva care îți admiră eleganța,
cineva care ar vrea să aibă stilul tău de viață, cineva de asemenea care, iată, privește în depărtare, parcă așteptând să vină ceva. Calea către templu presupune și ea o anumită distanță de parcurs. O distanță de parcurs, niște pași de făcut, iar aici distanța pare să fie acoperită cu privirea. Există ceva în privirea acestei persoane atunci când se uită la tine, ascultătorule. Cred că observi o anumită sclipire. Cred că observi că felul în care se uită la tine e unic. E ca și cum persoana asta se uită la tine, se uită și prin tine și se uită și în depărtare. Adică, e ca și cum persoana asta ar vrea să adune și trecutul, și prezentul, și viitorul, da? Să capteze mai multe dimensiuni în ființa ta. De ca și cum întâlnirea cu tine aduce această persoană într-un punct în care aproape că poate să anuleze timpul. E ca și cum, în prezența ta, persoana asta se simte cu adevărat vie. În prezența ta, nu trebuie să se mai uite la ceas. În prezența ta, parcă se actualizează amintirile frumoase, fanteziile sale, ceea ce este, ceea ce a fost, ceea ce va fi. Cineva foarte, foarte impresionat de tine, ascultătorule. Cineva sub vraja ta. Cineva care nu ți-a găsit pereche în lumea asta. Adică ești unic, ești unică. N-a mai întâlnit pe cineva ca tine. Și nici nu crede că va mai întâlni. Calitățile tale sunt doar ale tale. Așa privește această persoană. Așa te privește această persoană. Un alt indiciu pe care îl avem aici este că acestei persoane îi plac ochii tăi. Există acolo o profunzime în care această persoană parcă se scaldă. Și când zic se scaldă, îmi vine în minte și un bebe în pântecul mamei. Cineva într-o stare de pace, de serenitate, de calm, siguranță, cald, bine. Deci îi evoci acestei persoane niște sentimente care vin de undeva de departe, niște sentimente pe care de multe ori nici măcar nu le poate exprima, pentru că e ca o dorință de a se contopi organic cu tine, ascultătorule. Și atunci când tu nu ești în prezența acestei persoane, parcă nimic nu mai contează. Da? Pentru că, iată, persoana asta întoarce spatele lumii sale pentru a se dedica depărtării. Depărtarea în care intuiește că te găsește pe tine. Aici, cineva care, de asemenea, pare că a lăsat în urmă lumea
cu toată agitația ei și speră să te regăsească peste mare. Aici avem și relații la distanță, dar cred că vorbim despre acele conexiuni în care lucrurile nu au fost încă formalizate, în care lucrurile nu au fost încă decise, sau alte conexiuni în care poate nici nu v-ați mărturisit încă sentimentele, sau alte conexiuni în care parcă se așteaptă un moment cheie pentru ca această relație să poată continua. Pentru unii dintre voi e un soi de stand-by, e așteptare aici. Avem și foarte multă fantezie, avem și dor, avem și această împletire, spuneam, dintre trecut, prezent, viitor, dar și anularea timpului. Momente de calitate, unicitate. Cineva care se simte acasă doar în prezența ta, ascultătorule. De ca și cum restul lumii e un mediu ostil, rece, amenințător, atâta vreme cât tu nu ești acolo, lângă această persoană. Îmi pare că persoana asta anulează tot ceea ce se întâmplă în jurul său dacă tu nu ești acolo. Ceea ce înseamnă că te-ai investit masiv, ascultătorule, și mental, dar mai ales din punct de vedere emoțional. Cineva care s-ar putea să nu dea prea multe semne în perioada asta, sau în cazurile în care dă semne, poate că nu spune ceva semnificativ. Da? Eremitul ăsta vorbește despre cineva reținut, cineva izolat, cineva care caută niște răspunsuri, dar nu le caută prin dialog, le caută prin convorbiri interioare. Da? Deci nu caută să vorbească în exterior. Are nevoie să înțeleagă niște lucruri stând cu sine. Dar eremitul ăsta, în anumite cazuri, poate să arate și pe cineva foarte timid. Da? Eremitul împreună cu acest, iată, 2 de bâte, cineva timid, care visează parcă la o mare aventură în lumea largă, dar mai întâi trebuie să viseze temeinic, ca să poată îndrăzni într-o bună zi să-și facă bagajul și să îndrăznească, da? Să intre în viață, să intre în acțiune. Împreună cu tine, ascultătorule, pentru că tu ești figura aia dorită, tu ești muza, tu ești persoana aia la care visează, tu ai și niște calități angelice de asemenea, adică simt că e așa o împletire între figura ta reală și tot ceea ce persoana asta croșetează în imaginație vis-a-vis de tine, da? Și ai așa un aer diafan, cred că în imaginația sa persoana asta ți adaugă o anumită aură, îți pune niște aripioare. Aș zice că e cineva care nu se poate opri din a se gândi la tine, ascultătorule. Parcă ai introdus această persoană într-un film romantic și ceea ce experimentează acum e fantezia aia enormă, dorința, visul, da? Parcă are un somn încărcat de vise cu tine. E și foarte mult ideal aici implicat.
Da? Ce n-am acum, dar voi putea avea. Ce vreau să las în urmă, dar parcă n-am lăsat cu totul, mai trebuie să fac ceva ca să las în urmă cu adevărat. O perioadă de tranziție, de asemenea. Haideți să vedem mai departe. Iată, un 2 de monede, deja avem 2 de 2. Regele de cupe, asta chiar este o invitație romantică, dar și un 3 de spade. Cineva cu inima frântă. Iată, aici avem un posibil indiciu pentru aparenta lipsă de acțiune a acestei persoane. Aparenta lipsă de acțiune, toată această așteptare, drumul ăsta de parcurs, care par să fie cauzate de o rană, de o mare dezamăgire. Această mare dezamăgire, în anumite cazuri, vine dintr-o altă relație. În alte cazuri, dezamăgirea asta poate să fie legată de ceva ce s-a întâmplat între voi doi. Și dacă e ceva ce s-a întâmplat între voi doi, atunci probabil că această persoană are nevoie de timpul său ca să se refacă. Dar atenție, că în timpul ăsta rămâne tot cu gândul la tine, rămâne tot cu dorința mare pentru tine, rămâne tot cu dorul, rămâne tot cu somnul plin de tine, da? Visele sale populate de tine, ascultătorule. Adică aș zice cineva care, dacă s-a îndepărtat, în momentul ăsta se reface pentru a se putea întoarce. Pentru că nu vede altă variantă. Nu există altă variantă pentru această persoană. Varianta ești tu, ascultătorule. Va apărea până la urmă o invitație. Va apărea până la urmă un mesaj, un telefon. Va apărea până la urmă o declarație, un buchet de flori, da? Sau un alt cadou. Va apărea poate o propunere de o seară romantică sau un weekend în doi. Haideți să vedem mai departe. Explorăm în continuare ce gândește, ce simte, ce intenționează această persoană. Parcă există o anumită rezistență și din partea ta, ascultătorule. Avem un 7 de bâte, avem un 9 de bâte. Tu la rândul tău ai putea aștepta ca această persoană să facă ceva sau să-și ceară scuze. Tu la rândul tău parcă ai aștepta niște dovezi de iubire. Parcă ai avut niște semne, dar nu păreau suficiente. Sau ți-ai spus că pot fi acolo niște sentimente pe care această persoană le are pentru tine, dar ai nevoie de o confirmare, ai nevoie de niște fapte, ai nevoie să vezi negru pe alb. Pentru că dacă nu ajungi să vezi clar, atunci poți să închizi acest capitol. Oare cum rezonează cu tine, ascultătorule? Deci, în anumite cazuri, parcă v-ați dat un deadline. Parcă fiecare dintre voi i-ar fi spus celuilalt că așteaptă să vadă o schimbare sau așteaptă să vadă că își dorește cu adevărat relația. Parcă n-ați fost siguri unul pe celălalt. Pentru cei care sunt la început, astea sunt acele ezitări, da? Care vin din intrarea în necunoscut. De asemenea, mi-apare ideea asta de decizie, hotărâre, da? Care este așteptată cu înfrigurare, parcă, din ambele părți. În alte cazuri, cel puțin unul dintre voi are o altă relație. Și atunci e ca și cum
unul dintre parteneri așteaptă ca celălalt să se elibereze și să vină să trăiască o relație completă. Oarecum rezonează cu voi, cu o parte dintre voi. Au apărut până acum interacțiuni dintre un semn de foc și un semn de aer, interacțiuni dintre două semne de aer, interacțiuni între un semn de apă și un semn de pământ, interacțiuni între un semn de aer și un semn de apă. Haideți să mai extragem de asemenea un indiciu din acest oracol. Iată, din nou, am extras această carte. O inimă frântă, da? Care vine peste inima asta frântă din 3 de săbi. Avem o dublă aici. Adică întrebarea ar fi: ce aveți de vindecat fiecare dintre voi ca să puteți da o șansă reală acestei relații? Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 3, cu cei dintre voi care au ales această carte oracol, Grădina și Poarta. Ce gândește? Ce simte? Ce intenție are persoana care te interesează în legătură cu tine, ascultătorule? Haideți să vedem ce apare. Avem aici energia focului, bătele, cineva foarte pasional, cineva activ, cineva implicat, cineva dinamic, cineva hotărât, un bărbat arătos, un bărbat căruia îi plac acele capete întoarse de pe stradă, cineva care caută admirație, cineva care așteaptă să-i spui deschis cum ți se pare, dar și cineva care poate să fie încăpățânat, cineva îndărătnic, cineva care nu renunță ușor, cineva care e foarte orientat către rezultat, da? Un 3 de bâte. În anumite cazuri, cineva pasionat de sporturi acvatice. Și asul ăsta de bâte, care poate să fie o întâlnire pasională, care poate să fie o noapte plină de pasiune, poate să fie de asemenea acea scânteie a unei conexiuni noi, poate să fie un flirt. Un flirt în care cei doi ard de dorință. Lucrurile tind să se întâmple repede aici. Există această dorință a acestei persoane să deschidă o anumită poartă către tine, ascultătorule. Poate să fie acea poartă a cunoașterii, poate să fie poarta intimității, poate să fie pasul următor. Hai să mâncăm ceva împreună, sau hai să mergem undeva împreună, sau hai să planificăm o vacanță împreună, sau hai să te prezint familiei mele și așa mai departe. Cineva care este nerăbdător. Energia focului este cea mai rapidă, da? Haideți să vedem în continuare. În continuare avem energia bătelor, dar și 9 de săbii și 2 de săbii. Aici avem pe cineva care se aruncă în acțiune
Pentru că nu poate să petreacă timp în singurătate, pentru că fuge de gândurile sale neplăcute sau poate că fuge de anumite simptome. Cineva care ar putea să fie foarte, foarte anxios, cineva care simte că în permanență este tras în direcții opuse, cu riscul de a se rupe, cineva care are momente de optimism pronunțat și alte momente în care parcă nu-i mai pasă de nimic din jurul său, dar acele momente în care pare că nu-i mai pasă de nimic din jurul său, nu sunt lăsate la vedere. Aici cred că vorbim despre cineva care are perioade în care cunoaște un soi de disperare. Disperare pe care nu o împărtășește cu nimeni. Deci, persoana asta vrea să pară puternică. Persoana asta vrea să se îmbrace în aceste haine ale regelui de bâte. Nu se împacă deloc cu vulnerabilitatea sa. Nu se împacă deloc, de fapt, cu natura sa umană. Cu faptul că mai poate greși. Cu momentele în care nu se simte atât de bine. Cu momentele în care nu se simte centrul universului. Cineva care are niște așteptări foarte, foarte ridicate de la sine. Trebuie să fie cel mai deștept, cel mai frumos, cel mai dorit, cel mai bogat, poate. Da? Primul, el trebuie să fie șeful. Nu poate să fie altfel. Pentru că atunci când este altfel, de fapt atunci când se percepe, atenție, altfel, atunci se simte ultimul om. Și deci aici avem niște lucruri care sunt trăite în niște extreme. Extreme care fac rău în acestei persoane. Și aș mai adăuga că persoana asta are de asemenea niște așteptări foarte mari în legătură cu tine, ascultătorule. Persoana asta se așteaptă ca tu să fii parcă mereu pe val sau cel puțin acolo pregătit sau pregătită să înfrunți acele valuri mari, da? Să cucerești valurile. Cineva cu energia leului. O interacțiune aici între două semne de foc sau între un semn de aer și un semn de foc. Vom vedea ce apare și mai departe. Spuneam că avem o figură a cuiva care poate fi foarte nemilos cu sine. Cineva care pur și simplu nu doar că nu acceptă înfrângerile, eșecul, nici măcar nu le poate gândi. Și atunci când se întâmplă să nu iasă, așa cum e firesc în viață, da? Se mai întâmplă și să ne întâlnim cu eșecul. Persoana asta parcă pică și pică de undeva de sus. Și atunci vin în jurul său toate aceste păsări negre, da? De fapt, asta este ceea ce se întâmplă în mintea sa. Îi scade stima de sine, îi scade dorința de viață, parcă totul este redus, da? Dus către zero. Nu mai doarme bine noaptea, trebuie să facă niște lucruri, încearcă să cumva să se salveze și nu reușește. Aici am putea avea chiar pe cineva care se luptă cu depresia. Da, o depresie pe care nu și-o admite, da? Și parcă nu a căutat ajutor. Pentru că, din nou, ăsta ar fi semn de
slăbiciune din punctul său de vedere, da? Haideți să vedem mai departe. Gânduri, sentimente, intenții ale acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. Cineva care s-a tot păcălit singur, ascultătorule, și se teme să nu fie păcălit. Cineva care se teme să nu-l înșeli, să nu-l minți. Cineva care ar vrea să te păstreze, să te țină, da? Dar dacă ar putea să te pună într-o cutiuță sau într-o geantă undeva, să nu te observe nimeni. Într-un safe. Te-ar ține într-un safe. Cu acest hierofant simt că omul ăsta, deși încearcă să fie nonconformist, deși vrea să pară altfel, totuși, în interiorul său există acest ideal de relație ca la manual, da? Ca la carte. Adică pare să fie un soi de romantic incurabil în interiorul său. Cineva care face o cerere în căsătorie într-un cadru foarte romantic, da? Care a fost aranjat cu mult timp înainte, da? Cu o planificare minuțioasă, cineva care aranjează o nuntă, da? Cu mulți invitați, o nuntă memorabilă, cineva care pleacă în luna de miere, după care, luna de miere bineînțeles într-un loc exotic, da? După care are copii, da? Faceți copii, eventual 2, 3, 4. Deci cineva care parcă și-ar planifica o viață de familie ca la carte, cu pașii foarte bine ordonați, gândiți, planificați, executați, da? Și în același timp, totuși, cineva care se luptă cu sentimentul ăsta de inadecvare, cineva care nu-și găsește locul, cineva care nu are încredere, poate că trebuie să te întrebe de 3 ori pe zi, dar ești sigur sau sigură că mă iubești? Da, însemn ceva pentru tine, dar nu cumva persoana care ți-a dat ție like acolo la acea postare, dar nu cumva e iubitul tău din umbră. Deci are o mare dificultate în a avea cu adevărat încredere. Are o mare dificultate în a se vedea cu adevărat partenerul tău. Și lucrurile astea vin pe fondul acestei nesiguranțe pe care o tot experimentează. Poate că persoana asta e cineva care a fost forțat să se maturizeze prea devreme. Poate că este fiul unei mame care l-a crescut singură. Sau poate că este fiica care a crescut fără tată. Sau poate că este cineva care a căutat mereu acea apreciere, o vorbă bună, o îmbrățișare în familia de origine și nu le-a găsit, da? Pentru că părinții respectivi, la rândul lor, nu știau cum să se manifeste, da? Cum să arate, cum să exprime ceea ce simțeau, se temeau să nu facă rău copilului, da? E cineva care, în fapt, caută mult iubirea, da? Are un ideal despre iubire, spuneam despre relație, ar vrea să facă lucrurile ca la carte, tocmai în ideea de a nu greși, tocmai în ideea de a nu avea parte de o himeră. Și totuși câteodată gândește atât de mult și despică firul atât de tare încât pierde din mână tocmai ocazia, oportunitatea. Iată, cineva care s-ar putea să-ți spună că simte lucruri intense față de tine, ascultătorule. Avem îndrăgostiții. Avem de asemenea aici gemeni. Avem de asemenea pe cineva în rac sau în pești. Mai avem capricorn sau taur sau fecioară. Cineva în vărsător sau balanță.
Cineva care s-ar putea să-ți mărturisească sentimentele intense față de tine și în același timp să-ți spună că are nevoie încă de o perioadă în care să înțeleagă care este direcția pe care poate să meargă cu adevărat, da? Pentru că această arcană a lunii duce ideea de confuzie sau teamă foarte mare, da? Îmi e foarte, foarte teamă, adică simt lucruri pentru tine, sunt foarte atras de tine, dar îmi este foarte, foarte teamă că, de exemplu, mă vei abandona cum a făcut-o fosta mea iubită. Și deci s-ar putea să-ți mai ceară o perioadă în care, iată, parcă să lase la dospit, la crescut, sentimentele astea, să facă lumină în mintea sa și apoi să-ți spună ce puteți face cu această conexiune. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!